cât de greu, fie lupta cât de mare, Domnul ne-a chemat să fim în această lume sare. Dumnezeul nostru veșnic, Dumnezeul îndurării, ne-a zis: arătați la oameni pocăința, gustul sării. Pocăință, fapte sfinte, o viață fără pată, chiar și vorba să le fie de cuvântul sfânt sărată. Să fim în bucate sare, să dăm gustul bun mâncării, să găsească cei ce caută masa binecuvântării. Printre zeci de comparații ilustrate, pilduiri, în Scriptura Sfântă are aceleași oglindiri. Noi suntem în lume sare, dar de când am devenit? Întrebarea ce se pune nu e greu de tâlcuit. De când ne-am întors la Domnul, de când El ne-a botezat, cu credință și iubire, El în suflet ne-a sărat. Iată-ne făpturi ciudate, transformați în stâlpi de sare. Asta-i însă calitatea cea mai sfântă, cea mai mare. Roada care Cartea Sfântă o numește înfrânarea. Să te lupți cu tine însuți și să învingi înseamnă sare. Îmbrăcați-vă de asemenea inima cu îndurare, calitatea bunătății, să știți, fraților, e sare. Pe această cale sfântă trebuie să avem răbdare. Iată altă calitate care se numește sare. Fraților, în toate sare, în purtare, în cuvânt, cine predică să fie însoțit de Duhul Sfânt. Dacă nu-i de sus izvorul, masa binecuvântată, dacă facem noi programul, ea rămâne nesărată. Pot să fie cât de multe și cântări și poezioare, dacă nu se simte harul, nu e bine, nu e sare. Pot să cânte cât de multe și orchestre și fanfare, dacă nu se întorc la Domnul cei ce ascultă, nu e sare. Și Adam, lipsit de slavă, după negrului păcat, frunze lungi și frunze late le-a cusut și le-a îmbrăcat. Sarea care își pierde gustul e călcată în picioare, sau, mai bine zis, creștinul fără pocăință moare. Oameni fără de esență, biruiți de-a lor păcate, slujba ce-ar mai vrea să o facă este fără greutate. Ei încearcă, se ridică în numele lui Isus, dar degeaba Sarea Sfântă pocăința lor s-a dus. Lumea care îi cunoaște râde batjocoritor de cântarea, poezia sau de predicile lor. Asta e cea mai neplăcută, cea mai nedorită stare, să fii sare lepădată și călcată în picioare. Lumea fără pocăință e departe de Scriptură. Ei se roagă, au credință, dar și blestemă și înjură. Vorbe multe, vorbe goale, vorbe care nu sărate. Ah, și câtă urciune, și blestemuri, și păcate. Pentru ei Iisus ne cheamă să fim pildă, să fim sare. Ei, văzând în noi pe Domnul, să se întoarcă din pierzare. Pentru ei și Lot, sărmanul, sufletul și-l chinuiește, ca să steie în Sodoma, Dumnezeu îngăduiește. Pentru ei bătrânul Noe a fost pildă, a fost sare. Fraților, sfârșitul vine, însă nu i-au dat crezare. Dariu nu-i găsește vină, Daniel, ce om ales, el învinge prin credință al păgânilor proces. Pentru toți Pilat rostește, nu găsesc în el vreo vină, căci Iisus Mântuitorul a fost sare și lumină. Oamenii răstigniți
pe cruce, aruncați de vii la fiare, oameni care pentru alții au fost pildă, au fost sare. Dar cu toate acestea Domnul ne-a chemat pe fiecare să luptăm lupta cea bună și să fim în lume sare. În această luptă mare, împotriva celui rău, noi învingem prin credință în Isus și Dumnezeu. Iar în urma biruinței după luptele purtate, cu Isus Mântuitorul vom sta în eternitate. Până în ziua, până în ceasul, până în clipa cea mai mare, Doamne, dă-ne ajutorul ca să fim în lume sare. Amin.